Hamburg, 26 mai 1867, ora 10 dimineața. Înger drag, îți scriu pe un petic de hârtie. Plicurile și hârtia de scris le-am isprăvit, așa că am apelat la hotelier. Dacă voi primi astăzi banii trimiși de tine, voi încerca din răsputeri să pornesc la drum tot astăzi. Trenul pleacă de aici la ora 3:20, dar nu știu dacă îl voi prinde pe cel de la Frankfurt. Mi s-a spus că Schnellzugul nu are vagoane de clasa a treia, iar dacă voi pleca mai departe, luând un tren prevăzut cu clasa a treia, dar nu un Schnellzug, va trebui să noptez undeva pe drum, ceea ce înseamnă că voi ajunge la același rezultat. Schnellzugul însă e scump. Nota de plată a hotelierului va însuma astăzi 70 de guldeni. Îmi vor mai rămâne 20, ori numai Schnellzugul va costa minimum cam atât. Nu pot să călătoresc fără niciun ban în buzunar, dar, având în vedere că doresc să plec neapărat de aici, am să mă descurc într-un fel. Singurul lucru de care mă tem este frigul. Dacă prind o răceală, are să fie și mai rău. Ziarele scriu că la Berlin e holeră, iar la Paris, în urmă cu 3 zile, la 24 mai, a fost ger, merii și vișini au degerat. Nimeni nu-și mai amintește de așa ceva. Totul s-a acoperit de brumă, iar în ziua de 24 mai a nins, apoi a căzut grindină. Ieri și aici, la Hamburg, îți ieșeau ziua abur din gură. Voi încerca să îmbrac două rânduri de lenjerie, iar apoi ce-o da Dumnezeu. În orice caz, îngerul meu drag, să nu fii îngrijorată. Vreau din răsputeri să plec de aici. Dacă nu voi sosi mâine și în locul meu va ajunge la tine scrisoarea de față, să știi că ceva, un lucru mărunt, o întâmplare n-a fost cum trebuie, dar că oricum sunt gata de plecare. Te îmbrățișez, comoara mea. Te sărut de nenumărate ori. Iubește-mă, fii o adevărată soție. Iartă-mă. Nu-mi purta pică, doar avem de trăit împreună o viață. Al tău pe veci, fidel, Fiodor Dostoievski. Azi e duminică. Nu cred că instituțiile lucrează ca să pot schimba polița. Da, încă ceva. Mă tem că nu voi primi scrisoarea ta în cursul dimineții, ci la ora 5 după masă. Of, tare n-aș vrea. Îngerul meu, prietenă dragă, iartă-mă.